Nu știu cum să-ți spun mai frumos de atât, dar probabil nu timpul e problema ta, ci disciplina. Treaba asta cu nu am timp vine și de la fete care muncesc de la 9 la 5 și practic nu au timp să facă sală, nu au timp să își facă pașii, lucrează foarte mult la birou, nu au timp să gătească sănătos. O masă de genul iaurt, puneți pudră proteică și niște fructe, nuci, îți ia mai puțin de 3 minute să o faci. Sunt o grămadă de rețete care se prepară în 10, 15, 20 de minute maxim, așa că nu aveți nicio scuză că nu aveți timp să gătiți. Și timpul nu cred că e o problemă acolo, ci mai degrabă lenea, să o zic așa. Știu că dacă vreau să am rezultatele alea mișto, trebuie să depun munca aia care nu prea e atât de mișto. Cred că ar trebui să vă uitați la cum vă petreceți timpul ăla puțin pe care îl aveți și să faceți așa o întâlnire 1 la 1 cu voi și să vă uitați cam unde s-ar putea îmbunătăți anumite lucruri. That's all. Foarte bun.